fetița aceasta era nu se poate mai frumoasă. Mama ei îi împletise o scufiță roșie și îi spuse albă ca zăpadă. Ok? Scuză-mă, scufița roșie. Mama ei făcuse într-o zi niște plăcinte și nu se îndura să nu-i trimite și bunicii câteva. Du-te până la capra cu trăiești și pui niște plăcinte. Răzvan, ești de acord? Du-te la Maica Mare să pui niște plăcinte. O strachină de unt și mărești și călcăiești drop de sare spinat. Nu? Nici măcar o ca zăpadă care vine pe undeva în Moldova. Ce mă pot zici tu? Bine? Bine. Fetița lor pe dată coșul cu bunătăți și plecă spre bunica ei, care locuia tocmai în satul vecin. Drumul către casa bunicii ducea printr-o pădure și în pădure se întâlni cu un leu fioros care i-a spus: ce am dat? Lucru. Deci am dat la exact așa. E praf asta. Fata, care nu știa că e primejdios să vorbește în mijlocul pădurii și să stai de vorbă cu tot felul de jumătri, îi spuse lui Prâstea: măi, Prâstea, decât să-i duc... M-a ajuns tu? Citești? Hai să vedem. Aplaudați-o pe amă, da? Care e motiv? Nici nu prea văd bine, știi? Vedeți de la următul lucru. Gândul. Să peste, că nu înțelegi să... Supravieși ar fi mâncat-o dintr-o închisitoare, dar spre norocul ei întreceau tocmai de acolo niște pădurari și nu-i fu la îndemână să facă. Perfect. Deci poți să citești. Atunci te rog să fii atentă. Uite că vin mai lângă tine, că fac... Adina, vine și tu. Stai aici, acasă. Ești atentă, da? La ce? Răzvane? Hai, mă. Ce? Adina. Adina, spune niște povești. Să o las. Sunteți atentă, da? Ești atentă? Răzvane? Uite, la mine poți să faci exact ca tine, de-aia nu mă gândesc. Și unde locuiește Harapal? Departe, între el. La București erau foarte religioși, voi sunteți foarte tare. Și? Mica? Pentru că ne-am treabă ei. A, da, zice, foarte departe, răspunse scufița roșie. În casa aceea care se vede din spatele molii. Bine, bine, mă voi duce și eu să cred de sănătate. Dar când o luă pe drumul din dreapta, se întâlni cu stânul, cu gerilă, cu fărunzile. Dar zici că nu te perețești bine, poți să strici. Nu! Nu! Răzvane! Bine, bine, mă voi duce. Dar o să iau pe drumul din dreapta și iau după cel din stânga. Să vedem care din noi ajunge mai curând. Și zicând acestea lucruri, o luă la goană pe drumul cel mai scurt. Între timp, Prâstea cel voinic și Merle de Aur, o luă pe drumul cel... Eu nu sunt obișnuit cu atâta liniște, că la noi în piața romană, dacă răcii, n-ai văzut așa. Am crezut că ți faci cum. Nu! Nu! Poți să strici, nu? Nu te? Mă vezi ca crucea. Dacă era înghețată cu rom. Și zicând acestea, lucrul lor la goană pe drumul cel mai scurt. În timp ce fetița pornea gale pe drumul cel mai lung, va să mai opri să cureagă niște alune, când să prindă fluturi, culese flori, așa. Așa că fetița pornea gale pe drumul cel mai lung. Toc, toc, toc.
se auzi în ușă. Când ușa se deschise, Ileana Cosânțeana se uita direct la sufletul roșie.